Anul 2025 pentru Zodia Scorpion. Datorită unei stări de irascibilitate care te cuprinde, în primele 20 de zile ale lunii ianuarie nu vei reuși să te distrezi și să te simți bine, chiar dacă vei pleca într-un sejur turistic sau vei merge la petreceri. Peste tot te vei implica în conflicte. În același timp, toată luna vei înregistra unele pierderi financiare dacă ai de încasat sume de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta. Pe toată durata lunii februarie, partenerul de viață va fi alături de tine și te va susține. Asta dacă vei avea o atitudine cooperantă. Datorită modului clar și concis în care dialoghezi, în a doua jumătate a lunii vei obține numai rezultate de excepție în activitatea profesională de la locul tău de muncă. Cu toate acestea, conflictele de orgoliu pe care le ai toată luna februarie cu cineva din familie vor duce din nou la înrăutățirea atmosferei din cadrul căminului familial. Atitudinea ta respingătoare la părerile celor din jurul tău îi va determina pe aceștia să nu mai aibă o părere prea bună despre tine și chiar să te evite în prima jumătate a lunii martie. Totuși, începând cu a doua parte a lunii, refuzul tău de a asculta niște recomandări îți vor aduce o problemă de sănătate. În schimb, poziția ta echilibrată față de bunăstare și confort îți va aduce pentru toată luna o creștere a câștigurilor rezultate din munca și efortul tău personal. Datorită unei atitudini imprudente și neglijente, pe toată durata lunii aprilie vei avea predispoziția de a face rău cuiva din jurul tău. Dar în viitor vei plăti pentru răul făcut, pentru că totul se plătește. În același timp, dacă vei percepe eronat anumite realități ale vieții, vei avea numai probleme de comunicare și de deplasare pe distanțe scurte. Totuși, dacă vei avea o poziție corectă în raport cu bunăstarea și confortul pe care le dorești, vei declanșa mai multe conjuncturi benefice de natură karmică. În același timp, dorința ta de a te afirma îți aduce în ultima jumătate a lunii aprilie o victorie notabilă într-un domeniu important pentru împlinirea planului tău de destin. Comunicarea defectuoasă pe care o ai cu partenerul de viață va duce în prima săptămână a lunii mai la răcirea considerabilă a relației. Sectorul comunicației și al deplasărilor scurte va fi afectat toată luna și vei avea probleme cu mijloacele de deplasare și cu cele de comunicare. Sau sunt posibile erori în lucruri cu documente sau conturi sau carduri bancare din cauza grabei și neatenției. Totuși, aproape toată luna, atitudinea ta diplomatică va produce o creștere a veniturilor rezultate din efortul tău personal și din munca ta. Prin asumarea unui rol de conducător vei declanșa în ultima parte a lunii mai consecințe pozitive datorate faptelor tale bune din viețile anterioare sau, altfel spus, datorită karmei tale pozitive. Tendința ta de a cheltui excesiv nu îți va aduce momente prea bune în luna iunie, dacă vei merge la o petrecere sau dacă vei pleca într-o excursie. Cu toate acestea, datorită interacțiunii tale sociale prin comunicare, gradul de respect și simpatie de care te bucuri din partea altora va crește semnificativ. Asta la mijlocul lunii iunie. Atitudinea ta pozitivă față de latura materială a vieții îți va aduce în luna iulie un mare succes într-un capitol de viață important pentru tine. Cu o puternică încredere în propriile tale forțe vei reuși pe durata lunii august să ajuți dezinteresat pe cineva din jurul tău, lucru pentru care vei fi din plin recompensat de destin cândva în viitor. Interacțiunea pozitivă cu cei din jurul tău îți va aduce în prima jumătate a lunii septembrie o bună stare fizică și vei avea posibilitatea de a rezolva o problemă de sănătate. În schimb, tot în aceeași perioadă, înțelegerea greșită a realității îți va aduce mai multe probleme în activitatea profesională de la locul tău de muncă. Chiar și așa, în a doua parte a lunii, abilitățile tale de negociator îți vor aduce majorarea câștigurilor provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Totuși, tendința spre impulsivitate pe care o vei avea tot în a doua jumătate a lunii septembrie va înrăutăți buna înțelegere și armonia din cadrul căminului familial. Începând cu 10 octombrie, prin atitudinea ta necooperantă, îi vei îndepărta astfel pe cei din jurul tău și nimeni nu te va susține chiar dacă vei avea nevoie. Totodată, atitudinea ta cam impulsivă va declanșa toată luna conjuncturi rele de viață datorate karmei tale negative, sau mai bine zis, consecințe ale faptelor tale rele din viețile anterioare. În același timp, atitudinea ta de izolare îți va aduce în a doua jumătate a lunii octombrie pierderi materiale privind fonduri provenind de la alte persoane. În prima jumătate a lunii noiembrie, blocaje ale spiritului tău creator vor face imposibilă comunicarea cu cei din jurul tău. Dincolo de asta, prin capacitatea ta de a atrage oameni alături de tine, vei avea una sau mai multe realizări în domenii importante pentru împlinirea destinului tău. Vei face eforturi suplimentare pe toată durata lunii noiembrie ca să afli soluția corectă la o problemă de sănătate și cu perseverență vei reuși.
Deoarece te îndoiești de propria ta valoare, în primele 20 de zile ale lunii decembrie, vei avea probleme în cadrul căminului familial. Ceva nu va funcționa cum trebuie în casă din cauza ta, dar ca prin minune vei rezolva tot ce nu merge până la finalul lunii. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Trecutul a fost scris, dar viitorul ne-a fost lăsat să-l scriem.